Hei, salut! Astăzi o să ne jucăm Slap Battles după Roblox. Roblox Slap Battles. Mă duc să iau asta. Mut asta. Să iau Reaper-ul. Gata. Am 3840. Acum trebuie să iau asta. Palmă! Iut. Palmă! Au! Palmă! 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 Aoleu! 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 Mamă! Mamă! Hei, you! Stai, mă! Stai, mă, să-ți arăt ceva! Stai! Stai! Bă! De ce te bășești? Bă, n-ai voie să te bășești! Aoleu! Pan! Palmă! Palmă! Au! Aoleu! Pan! Palmă! Aoleu! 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 Mamă! Aoleu! Aoleu! Ma! Aoleu! Mamă! Mă, ce? Mi-am luat Reaper-ul. Palmă! Auci! Palmă! Aoleu! I'll be back. Aoleu! Mamă! Aoleu! Tragic events. Aoleu! Aoleu! I'll be back. Palmă! Auci! Palmă! Aoleu! Aoleu! I'll be back. Păi la și 30 o să opresc. Când termin asta. Aoleu! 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 Am căzut! Pam, pam, palmă! Stai! Stai, mă, să... Palmă! Aoleu! I'll be back. Stai! Pam! Tragic events in Aoleu! Palmă! I'll be back. Pan! Pan! Aoleu! Aoleu! Ce să-ți? I'll be back. Mam! Aoleu! Pan! Mamă! Aoleu! Pan! Palmă! Mam! M-a lovit! M-a dat... Aoleu! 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 Pan! I'll be back. Pan! Au! Au! Aoleu! Aoleu! Nu se... I'll be back. Pleacă! Palmă! Palmă!
Păi la 17:30 mă opresc. De ce mă bați? Palmă! Olo! Nu! Ieși! Nu! Am scăpat de dânsul. Am I'll be scăpat. back. Stai, mă, să-ți ia... Au! Aoleu! Doamne! O, Doamne! Palmă! Gata. Ulu. Palmă! Royale, yeah, Fortnite. Ban! Au! Țip! Aoleu! Ia! I'll be back. Yusuf! Gata! Ia stai să dau și ție! Doamne! Nu! Aoleu! Nu! Nu pleac! Back. Nu! Gata! I'll be back. Auci! Ban! Au! Auci! Ce-i cu tine? Dar ce-i cu tine? Ce-i cu... Tragic events in history. Sonic. Ce-i cu tine? Oleu! Palmă! Gata! Oleu! Palmă! Schimără meră! Tragic events in history. Sonic. Palmă! Schimără meră! Mă, nu! Iar nu se poate să zic ieși! Ulu! Iar țipam! Nu mai zicea schibradera! Ulu! Palmă! Tragic events in Iar. history. Sonic. Iar nu se poate ba așa ceva. Aoleu! Păi, dar nu se poate ba așa. Aoleu! Palmă! Gata! Am reușit. What? Au! Aoleu! Au! Aoleu! Deci la 17:30 mă opresc. Au! Aoleu! Nu se poate ba așa ce... Aoleu! Palmă! Schimbrabera!
că aduc... Stai că pun pauză. Gata, am revenit. Am revenit. Palmă! Palmă! Hello! Oh, brother! Brother, this guy stinks. Mamă! Palmă! Să văd cât e ceasul. 5:30. E 5:30. Hai să mă opresc. Hai, pa!